Deci, aș vrea să putem în această seară, sigur, nu vom putea vorbi despre credință, încredere și încredințare, dar cel puțin despre credință am vrea să vorbim în această seară. Apoi, Cuvântul lui Dumnezeu, aș vrea să punctez și lucrul acesta, ne arată și despre credincioșie. Deci nu se termine aici. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune, purtați-vă cu credincioșie unii față de alții. Și ca și credincioși al lui Dumnezeu, copii al lui Dumnezeu, noi suntem chemați și nu numai chemați, dar suntem datori să ne purtăm cu credincioșie unii față de alții. Știți ce înseamnă lucrul acesta? Ca să-mi iubesc fratele meu, să iubesc pe sora mea, să iubesc pe semenul meu. Asta înseamnă că eu trebuie să fiu cinstit cu el. Asta înseamnă că eu trebuie să fiu un ajutor potrivit pentru el. Asta înseamnă că eu trebuie să fiu gata să-l sprijinesc în orice moment, în orice situație. Asta înseamnă că eu nu trebuie să îl bârfesc. Asta înseamnă că nu trebuie să-l urăsc. Asta înseamnă că nu trebuie să fac atâtea și atâtea lucruri pe care de multe ori se întâmplă. Și Iuda a scris acest capitol tocmai pentru faptul că își spune în versetul 4 că s-au strecurat printre voi. Sunt unii care nu se poartă cu credincioșie față de noi. Probabil aici nu sunt, dar am întâlnit și vedem mereu și mereu că sunt frați care nu se poartă cu credincioșie unii față de alții și atunci Dumnezeu ne cere nouă ca cei care suntem cu adevărat credincioși să putem să-L slujim și să-L urmăm pe Domnul nostru, pe Mântuitorul nostru, pe Salvatorul nostru, lăudat să fie numele Lui în veci de veci. Cred că ați înțeles de ce este atât de important să știm ce este credința. Credința este o încredere. Nu este suficient să crezi. La nivel de România, cel puțin România este declarată o țară creștină, nu? Deci nu există. Eu cât am trăit prin România, am avut tangență cu sute sau poate chiar mii de oameni cu care am avut probabil zi de zi tangență la muncă sau chiar am avut responsabilitatea peste mii de oameni și vorbeam cu ei și spunea, șefule sau domnul Nelu sau cum îmi spunea, dar și eu cred. Am întâlnit oameni care erau culcați probabil într-un șan sau pe stradă din pricina alcoolului. Și vorbeam și dacă îi spuneam despre Dumnezeu și ăla credea. Toți credem. Dar este important să mergem puțin mai departe. Spune că și credința este o încredere. Credința este o încredințare. Credința ne ajută să ne purtăm cu credincioșie. Și în felul acesta, când împlinim în viața noastră, Dumnezeu este Cel care privește la noi. Este Cel care privește cu plăcere, cu bucurie și ne califică faptul că noi suntem cei care ne încredem în El. Unii oameni spun că cred că există un Dumnezeu, dar nu mă să mai încred în El. Unii oameni spun că crede că există un Iisus Hristos, crede că este un Mântuitor, crede că a murit, crede că a înviat, dar nu să încrede în Dumnezeu. Nu să încrede în Dumnezeu. Și atunci, sigur, că trebuie să reducem toate aceste lucruri din nou la zero, să o luăm de acolo și să învățăm ce este credința. Ca să putem să facem această diferențiere, credință, încredere, încredințare, credincioșie, aș vrea să mă folosesc de un exemplu pe care eu sunt sigur că dumneavoastră îl cunoașteți. Mă uit că aici sunt atâția frați în vârstă, sigur, în Spania sunt mulți tineri. La noi în biserică, nu știu dacă sunt 2 sau 3 mai în vârstă ca mine, restul toți sunt tineri. Dar cei care sunteți mai în vârstă, cred că ați auzit acest exemplu. Eu l-am auzit acum 25 de ani. Se spunea că, la un moment dat, un mare acrobat în Statele Unite s-a gândit să facă ceva pompos. S-a gândit să facă un spectacol care să nu fie uitat niciodată. Și s-a gândit să facă să treacă peste cascada Niagara. Ați auzit cu toții despre Niagara, între Canada și America. Și a spus, am să leg o frânghie, o coardă, și eu ca și acrobat, voi trece peste această coardă. Sigur că oamenii, când o să vadă minunea aceasta, o să mă aplaude. Și o să ies în față, în evidență, marele acrobat care a trecut prima dată probabil pe o coardă peste cascada Niagara. Cascada Niagara are aproximativ 60 de metri adâncime și 809 metri, între 800 și 900 de metri lățime. Este foarte mare, nu? Și periculoasă totodată. Și au pus afișe, au anunțat atât în America cât și în Canada marele spectacol. Și a venit ziua în care să vadă lumea minunea. A fost totul pregătit,
Și acel acrobat, sigur, a ajuns acolo, a fost aplaudat, a fost primit cu ovații de oameni, de mulțime și au întrebat, voi credeți că eu pot să trec peste această coardă cascada Niagara? Și a spus, da, crede. Și omul acesta și-a luat bagheta de echilibrare, de echilibru și a trecut cu brio. S-a dus, dincolo a fost așteptat de ovații, aplauze, a venit înapoi, lumea bucuroasă, aplauze acolo, spectacol. Și la un moment dat omul acesta a spus, credeți că eu pot să trec și o roabă peste această coardă? Și a spus lumea, da, credem că pot să trec și o coardă. A luat roaba frumos, a trecut înainte, a trecut înapoi, aplauze, spectacol, bucurie peste oameni. Și a spus, credeți că eu pot să pun ceva în roabă să duc? Un exemplu, un sac de ciment. Da, credem. A pus sacul de ciment, oamenii au văzut lucrul acesta, a trecut coarda, a trecut înainte, a trecut înapoi, aplauze, tot. A spus, credeți că eu pot să duc și un om? Da, credem. Păi atunci urcați-o în roabă. Câți credeți că de mulțimea care a fost acolo s-a urcat în roabă? Niciunul. Niciunul. Nu au avut curajul să se încreadă în omul acela atât de spectaculos, atât de îndemânatic să treacă peste o coardă. Nu și-au încredințat viața lor, chiar dacă e scurtă, de 60-70 de ani. N-au avut curajul să-și încredințeze viața lor în mâna acelui om. Cât ori au văzut, a trecut singur, a trecut cu roba, a trecut cu cimentul, doar acum trebuia să ducă un om. Și n-au avut încredere, nici încredințarea că omul acesta îi va duce întregi până pe malul Canariei și înapoi. Așa este cu credința, fraților. Credința este o încredere, este o încredințare, așa cum ne arată cuvântul lui Dumnezeu. Și noi trebuie să depășim stadiul acesta. Pentru că despre credință am putea să vorbim multe lucruri. Credința este mântuitoare. Credința, la mulți oameni a ajuns doar numai până la nivelul intelectului, a minții. Așa cum am amintit, România noastră este o țară creștină. Toți sunt credincioși, dar numai până la nivelul minții. Ei nu văd că dincolo de acest nivel există o credință mântuitoare și aceasta se primește doar numai în jertfa Domnului nostru Iisus Hristos. Ei nu văd lucrul acesta. Îl tratează, îl primesc pe Domnul Iisus cu atâta ușurință, nici măcar nu-l respectă, ca și Fiul al lui Dumnezeu, ca Cel care și-a arătat dragostea și a murit pentru păcatele noastre a lumii întregi. Dar sunt credincioși și nu este suficient. De aceea, haideți să facem câțiva pași în această seară, să putem să învățăm despre credință. Este adevărat că n-am adus lucruri străine și noi? Este adevărat că în această seară vorbim despre ceea ce suntem noi? Despre ceea ce avem noi? Și aș vrea să putem să spunem cu tărie lucrul acesta. Haideți să vedem în cine trebuie să ne încredem. Spune cuvântul lui Dumnezeu și Domnul Iisus Hristos în Marcu, în capitolul 11 cu versetul 20, spune că Iisus a luat cuvântul și le-a zis, aveți credință în Dumnezeu. Deci în cine trebuie să credem noi prima dată? În Dumnezeu. Apoi, în Ioan capitolul 14 cu 1, ne îndeamnă atât de frumos Domnul Iisus Hristos, spune să nu vi se tulbure inima. Sunt momente în viața noastră când inima noastră se tulbură. Și sunt atâtea motive. Am putea să enumerăm în această seară, poate chiar în această seară ai venit tulburată în locul acesta. Poate inima este neliniștită, poate ființa întreagă este tulburată. Dar Domnul Iisus Hristos spune să nu vi se tulbure inima, aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine, căci eu am biruit lumea, spunea Domnul nostru Iisus Hristos. Și de ce trebuie să avem credință în Dumnezeu? Oamenii să încred în ei. Oamenii să încred în puterea lor. Eu cred că fiecare dintre noi am avut posibilitatea să vedem, să cred în puterea lor, să încred în banul lor, să încred în relațiile lor, să încred în răutatea lor atunci când se răzbună, în mușchii lor, în mentalitatea lor, intelectul lor. Oamenii caută să se exprime sub diferite forme, dar ca și copii ai lui Dumnezeu, ne învață atât de clar cuvântul lui Dumnezeu că noi nu putem să fim acceptați sau considerați ca și copii, ca și credincioși, dacă nu ne încredem în Dumnezeul adevărat, în Dumnezeul veșnic, dacă nu ne încredem în Domnul Iisus Hristos. Nu este suficient să crezi, trebuie să te încrezi în El. Trebuie să-ți încredințezi viața în brațul Lui, în orice moment. Și atunci Dumnezeu este gata să sprijânească. Și avem atâtea exemple în Sfânta Scriptură în care ne arată cuvântul lui Dumnezeu despre cei care se încred în Dumnezeu.